Bine ați venit, dragilor din Zodia Vărsător, oriunde v-ați afla în această lume. Ca de obicei, sunt încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru perioada 23-31 martie, așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Vărsător, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Și înainte de a începe lectura propriu-zisă, vreau să mulțumesc tuturor celor care de fiecare dată sunteți aici alături de mine, care mă susțineți prin comentarii, prin gesturi de apreciere și prin gândurile voastre bune care vin din partea voastră, așa că mii de mulțumiri tuturor și cei care sunteți aici pentru prima dată vă urez un călduros bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat, că v-a plăcut sau că v-a adus un pic de claritate, ghidare sau liniște sufletească, eu vă invit cu mare drag să vă abonați și desigur să susțineți acest canal printr-un simplu like. Atât abonarea cât și like-ul este gratuită. Singurul lucru necesar este decât dorința fiecăruia dintre voi. Și haideți să vedem ce este important de știut pentru dragii mei din Vărsător în perioada 23-31 martie. Să vedem. Interesant, să știți, chiar este interesant. Se repetă cifra 5. Se repetă cifra 5, așa ca și numere avem 35, 8, 25, 7 și 20. Dar, cu precădere, cum am mai spus, se repetă cifra 5. Asta mi-arată faptul că va trebui să vă adaptați la anumite situații, curiozitatea va fi și la cote înalte și veți trece în această ultimă perioadă din martie prin diferite experiențe. Lucru care probabil de aici va stârni acest caracter curios, flexibil, energic, da? Pentru că vor fi lucruri, schimbări care vă vor provoca și vă vor stimula dorința de noi experiențe sau de a fi mai flexibil. După cum se știe, voi sunteți un semn fix, schimbările la voi chiar e un paradox aici, pentru că voi sunteți guvernați de către Uranus și Uranus în general vine cu o energie, ca să zic așa, un pic în antiteză cu partea asta fixă a zodiei voastre, care ea nu prea vă plac schimbările bruște. Da? Bun, acum, revenind la planetele noastre pe care le avem aici. Și avem un Marte care va defini foarte bine un anumit motiv și maniera în care voi veți înfrunta o anumită provocare. Probabil că se va activa și un mecanism așa ușor de apărare, acel instinct de supraviețuire, dar, desigur, partea asta vine și cu Venus, nu știu, poate să fie pe partea sentimentală mai mult, dar eu aș zice că e vorba posibil și de o anumită dorință sau de o anumită sursă de bani. Și nu avem cum să nu uităm și de Mercur, care îmi vorbește foarte mult de comunicare, de intelectul vostru, de informațiile pe care le veți obține și de cum le veți procesa aceste informații și cum le veți adapta mediului respectiv, forma voastră de a gândi și de a comunica. Cum de asemenea ne vorbește și de o inteligență, un pic, cum să spun, o agilitate mentală un pic mai bună. Cărțile în sine avem inamicii, plăcerile și inteligența. Dragii mei, inamicii îmi vorbesc de... E adevărat, e o energie un pic mai negativă, dar îmi vorbesc de anumite atacuri agresive, de anumite răutăți, de anumită ipocrizie, care poate veni din partea unor persoane, iar deja plăcerile totuși îmi spune că vei ieși cu bine, da? Din această energie negativă, dar nu numai că vei ieși cu bine, vei ieși și într-un mod inteligent.
De ce? Pentru că lucrul ăsta te va face să fii deschis către idei sau să-ți vină idei mult mai lucide, știi cum să, posibil chiar să aveți și această, folosindu-vă inteligența, să fiți prevăzători. Așa că toate aceste răutăți cumva să nu vă afecteze sau nu atât pe cât s-ar crede. Haideți să vedem acum și ce ne spune tarotul, cu ce completări vine alături de aceste energii pentru dragii mei din Vărsător. Ce vine în perioada 23-31 martie. Da, se pare că acești inamici posibil să apară, sau dacă n-au apărut deja, în urma unui succes personal pe care voi l-ați avut. Și atunci eu, sinceră să fiu, l-aș vedea mai mult ca pe niște invidii. Invidii așa răutăcioase. Haideți să începem prima dată cu partea profesională. Și avem 9 de cupe, as de monede și un 7 de bâte. Se vede treaba că aici vă apărați foarte bine ori principiile, ori punctele de vedere, în fine. Haideți să o luăm așa cu începutul. 9 de cupe. 9 de cupe alături de inamici. Asta îmi spune mie că ați avut un moment, voi, un moment de satisfacție, ceva, o muncă care vi s-a recunoscut, un proiect care s-a finalizat cu succes pentru voi. Totuși să știți că poate au fost colegi, poate au fost superiori care v-au apreciat, dar pe umbră sau în umbra acestor aprecieri de fațadă ați avut și niște inamici, o clipă de conflict, o răutate, posibil chiar și o calomnie în cercul profesional din partea unor rivali. De ce? Pentru că poate ați obținut un post important și automat, probabil fiind important, l-au mai dorit și alții. Și pot să apară ori mici răutăți, ori chiar mici conflicte sau cuvinte foarte dure. Dacă nu le-ați avut, probabil că vor veni, dar să știți că, dat fiind și faptul că avem atâtea cărți pozitive, nu vor avea succesul scontat. Mergem mai departe, aici avem un as de monede, care îmi vorbește foarte mult de oportunități noi, legate de muncă, de proiecte concrete, de un job nou. Poate că, nu știu, ați dat un interviu la care voi, din nu știu câți candidați, s-a nimerit la voi. E normal până la urmă în societatea umană, e normal, că așa dacă stăm să o luăm până la urmă, nu ar trebui să fie normal, că cel mai bun să câștige, nu? Deci, o nouă ofertă, un nou proiect, cert este că este ceva bun, este ceva benefic pentru voi. Poate că vreți să și investiți nu numai timp, ci și energie în ceva palpabil, în ceva real și în ceva care să vă facă vouă plăcere, pentru că energia acestei cărți Belin, plăcerea, vine dintr-o acțiune în care voi nu o faceți că trebuie făcută. Posibil voi să vreți să o faceți pentru că vă place ceea ce faceți. Avem 7 de bâte, care îmi vorbește de efort și de dârzenie și de, de curaj. Așa că indiferent ce obstacole vor apărea, indiferent de competiția care vi se afișează, voi știți că trebuie să le depășiți. Și, desigur, îmi vorbește încă o dată de acei colegi care concurează pentru același proiect, pentru același job sau pur și simplu anumite provocări neașteptate care apar în această perioadă și unde voi, efectiv, vă apărați ideile, să rămâneți pe poziții, aveți curajul și perseverența care vă ajută să treceți peste aceste dificultăți și nu oricum folosindu-vă inteligența.
care este un factor important pentru voi în această perioadă și eu aș spune că chiar vă poate ajuta să aveți rezultate bune și reușite chiar. Pentru că vă adaptați ușor unor anumite acțiuni și o gândire foarte bună chiar te poate duce la reușită. Mergem mai departe pe partea bănuților. Pe partea bănuților, dragii mei, a spune că sunt posibile anumite câștiguri care să vă aducă așa un pic de confort, un pic de siguranță, nu știu, că e un mic bonus, că e o mică recompensă. Este un moment, să spunem, în care voi încercați oarecum să vă bucurați de resursele voastre și desigur să le folosiți cu înțelepciune. Problema apare cu acești inamici aici. De ce? Pentru că aveți mare grijă la semnarea unor anumite contracte. Pentru că există posibilitatea unui furt, unei pierderi de bani din cauza semnării unui contract. Acum ce să vă spun? Eu din câte văd aici, e posibil ca voi în această perioadă, bine, pentru cei care urmăriți și vă regăsiți cu această informație, categoric o să fiți atenți, nu? Fiți atenți la litera mică, indiferent de ce contract semnați. Nu semnați contracte în care simțiți că ceva nu este în regulă. Mai cereți încă o opinie. Pe partea asta banilor, într-adevăr, voi e posibil în această perioadă să vreți să primiți un anumit venit, să faceți tot felul de înțelegeri. De ce? Poate că, nu știu, vreți să achiziționați ceva pentru confortul, pentru siguranța voastră. Totuși, pentru asta se pare că e nevoie de o semnătură. Aveți grijă totuși ce semnați. Asul de monede îmi vorbește de faptul că se prevede un câștig inițial, dar de asemenea se cere o gestionare foarte atentă. Da? Nu știu, poate că e vorba de primirea unei sume de bani sau o investiție mică pe care voi să o folosiți ca să creșteți, să vă crească veniturile, să, nu știu, vreți să valorificați într-un fel sau altul această sumă. Și dacă veți avea grijă la partea asta cu semnatul și ce scrie acolo în contractul respectiv, cât este de real, cu siguranță există șansa să vi se deschidă așa niște porți foarte favorabile vouă. Șaptele de bâte indică faptul că vreți să vă protejați resursele, vreți să fiți atenți la ce cheltuiți, la ce negociați, mai ales atunci când e vorba de contracte. Și se pare că, vreți, nu vreți, va apărea această necesitate de a vă lupta, de a vă menține pe poziții vis-a-vis de aceste lucruri și o veți face într-un mod inteligent, așa cum am mai spus. Deci voi aveți șansa să aveți o evoluție bună financiară, dar în urma unei bune gestionări, unei analize profunde, mai ales dacă e vorba de investiții sau de contracte. Dacă vorbim de partea amoroasă, cei care sunteți într-o relație, dragilor, voi așa, cum să zic eu, relația voastră este destul de satisfactorie, aveți momente romantice, gesturi care, într-un fel sau altul, arată că vă apreciați reciproc. Problema se pune cu acești inamici. Acești inamici care pot aduce neînțelegeri, pot aduce o climă așa de conflict. Cum să spune, oricare vine din exterior, e cineva care tot bagă bățul prin gar pe acolo, ori pur și simplu dintr-o gelozie exagerată, că e din partea voastră, că e din partea partenerului. În această perioadă e posibil să aveți aceste neînțelegeri din cauza geloziei, dar o gelozie dusă la extrem. Trebuie să precizez acest lucru. Că avem asul ăsta de monede aici și într-un fel sau altul lucrurile cumva se pot stabiliza.
Nu știu, poate că faceți ceva împreună sau poate vreți să achiziționați ceva împreună, da? Sau faceți planuri pe termen lung. Relația cumva încet, încet începe să se simtă un pic mai sigură, mai predictibilă, mai cu sprijin reciproc. Și mai ales dacă, nu știu, poate aveți... Adică evoluția voastră sentimentală merge într-o direcție bună datorită comunicării. Dar și datorită deschiderii, așa, hai să facem ceva împreună. Uite, hai să-ți demonstrez că n-ai motive să afișezi această gelozie. Da? Pentru că, haideți să vă spun un lucru. Gelozia asta are și ea fațetele ei. Este bună într-o anumită cantitate, dar așa cum îmi place mie să spun, orice lucru, indiferent că aparent este ceva pozitiv, dus la extrem, devine negativ. Nu? Putem să fim extraordinar de buni și să fim atât de buni la suflet și să nu purtăm ranchiună și să nu urâm pe nimeni. La un moment dat este o chestie pozitivă, foarte pozitivă, dar dusă la extrem nu va face altceva decât ca ceilalți sau alții sau unii din exterior să profite din plin de noi și să ne transforme în acel preș de la intrare. Și am închis paranteza și mergem mai departe cu acest 7 de bâte pe parte relațională pentru voi, dragilor. Chiar dacă relația voastră în această perioadă poate trece prin mici conflicte, prin mici provocări, care să, practic, la un moment dat e posibil chiar să vă testeze angajamentul pe care voi vi l-ați făcut unul cu celălalt, prin, nu știu, diferență de opinie sau moment în care trebuie să simțiți că trebuie să vă apărați punctul de vedere, totuși apare ocazia de a consolida încrederea în primul și în primul rând și respectul reciproc. Iar asta o puteți face, cum am mai spus, într-un mod inteligent și printr-o, cum să spun eu, printr-o stabilizare, printr-o înțelegere și înțelepciune pe care voi o aduceți în relația voastră și acțiunile voastre vor face ca relația, chiar dacă trece așa prin mici furtuni de vară, să se stabilizeze. Cei care sunteți singurei, și uite aici am uitat să pun cartea surpriză, dar am pus-o acum, da? Bun. Cei care sunteți singurei, voi, dragilor, la voi aș spune că voi ați avut un moment, poate, v-ați simțit împliniți din punct de vedere emoțional și a fost ceva care v-a dat încredere în voi. V-ați bucurat așa de viață, de experiențe personale, doar că, dat fiind această energie, aveți o frustrare, vă poate aduce o frustrare care să vă marcheze cumva negativ. E ca și cum te așteptai la ceva mare și de fapt ai găsit ceva nu că mare, foarte mic. Așteptările voastre cumva nu... realitatea de fapt nu era cu ceea ce voi gândeați să fie. Nu știu, poate posibilitatea în care gândeați că în sfârșit ați găsit pe cineva, pe partea asta sentimentală. Asul de monede vine și el cu faptul că în această perioadă voi puteți atrage persoane stabile, responsabile, cu intenții serioase, clare. Chiar puteți avea și posibile întâlniri. Așa că nu trebuie să fiți dezamăgiți, că dacă, cu toate că în momentul în care îți setezi niște așteptări foarte mari, foarte înalte și ai dezamăgirea că de fapt nici pe jumătate din acele așteptări nu se împlinesc, automat frustrarea este și mai mare, dar să știți că nu trebuie să o luați. S-a întâmplat, asta nu înseamnă că și pe viitor se va întâmpla fix la fel, nu. Pentru că acest as de monede, totuși mi-e spune că există șansa întâlnirii cu persoane chiar serioase, cu persoane care chiar își doresc ceva stabil. Iar 7 de bâte
chiar îmi confirmă acest lucru prin faptul că îmi vorbește de întâlniri cu persoane care vă testează într-un fel sau altul posibil răbdarea sau valorile voastre prin simplu fapt că flirtează, e foarte competitiv așa, sau pur și simplu veți avea voi așa situații în care va trebui să fiți perseverenți. Da? Să învățați de fapt, să vă dați seama de fapt ce tip de partener vă doriți și va fi ceva destul de provocator pentru voi. Dar, cum să spun, vi se cere în primul rând curaj, da? Și răbdare. Asta nu înseamnă că e aceeași situație ca înainte. Dar nu trebuie să o luați așa, trebuie să gândiți, cum să spun eu, inteligent. Așa că la voi chiar această carte, Inteligența, îmi vorbește de răbdare și măsură. Pentru că asta vă pot aduce și răspunsuri și chiar vă pot ajuta să treceți peste aceste frustrări din trecut. Surpriza voastră este acest 2 frumos de cupe și uite că tot vorbim de parte sentimentală, să știți că acest 2 de cupe pe parte profesională îmi poate vorbi ori de niște colaborări foarte bune în care parcă mergeți gând la gând cu bucurie, ori ne poate vorbi de interviuri în care voi veți face o impresie foarte bună și există șansa unui nou contract la care, cum bine am văzut, trebuie să aveți grijă totuși ce semnați. Dacă vorbim de bănuți, aici vorbim de situația în care există posibile beneficii financiare din colaborări, da? Unde voi cumva se împarte profitul, se împart banii, adică e un câștig colateral. Și dacă vorbim de dragoste, ce să vă mai spun, că atât la cei într-o relație deja, cât și la cei singuri, îmi apar conexiuni. Conexiuni sincere, legături sincere, sentimente sincere și dorință de a fi împreună. Haideți să vedem și ce mesaj au florile pentru voi, dragilor din Vărsător, în această ultimă perioadă de martie. 23-31 martie, opa, una te rog. Un mesaj pentru dragii mei din Vărsător. Ia să vedem. E așa de special. Opa. S-au întors două, le las. Două. Nu e nici mult, nici puțin. Ia să vedem. Și e foarte interesant. Avem alb și negru. Cine știe această perioadă alb și negru? Țineți minte. Nimic nu este întâmplător, cel puțin în cartomanție. Și avem așa. Magnifică-ți intențiile. Acum eu ce să vă spun? Vă spun în latină, nu știu, gypsophila. Așa se numește această floare albă și spune așa: alege obiectivul pe care tu ți-l dorești să-l atingi. Energia ta este împrăștiată în atât de multe idei diferite, așa că trebuie să te centrezi pe scopul tău principal și să accepti ajutorul divinității, al îngerilor. Așa că nu ezitați să cereți sprijin divin. Nu ezitați că n-aveți ce pierde până la urmă. Și avem purificare, avem un trandafir frumos, alb, care spune așa: atunci când vei scoate din viața ta anumite persoane, anumite locuri și anumite experiențe nefaste, abia atunci vei putea atinge acea pace adevărată, acea liniște adevărată. Probabil că este un moment bun, dragii mei, să vă curățați de toate energiile negative, de toate gândurile, de toate acele lucruri din trecut care vă apasă în continuare și care încă vă fac să vedeți lumea poate în aceste nuanțe închise. Este o perioadă bună în care, să știți că nu e întâmplător că a apărut negru și alb la voi, cel puțin în mesajele acestor flori. Acceptați sprijinul divin.
chiar și pentru cei care poate sunteți atei, fiecare alege ce și în ce să creadă. Există totuși, chiar și pentru cei atei, cu siguranță există un loc anume, un loc al vostru în care voi să vă puteți reîncărca, să vă puteți recupera energia, că este în natură, că este prin meditație, că este, nu știu, prin orice altceva. Cu siguranță fiecare are un lucru al său personal, că e credință, că e prin natură, cum am mai spus, că e prin muzică, că e prin artă, prin orice, încercați și vă recuperați această energie, purificați-vă spiritul, sufletul și energia. Bun, dragii mei, cam acestea au fost mesajele pentru voi pentru această ultimă perioadă de martie. Vă mulțumesc tare mult că mi-ați fost alături și până la următoarea noastră revedere, eu vă doresc tot ce e mai bun și desigur nu uitați, dragilor, sunteți suflete frumoase, așa că zburați înalt și lăsați iubirea, credința și pacea să vă însoțească la fiecare pas.